care a fost scânteia care v-a determinat să vă faceți companie? Păi e foarte simplu, era 2007, economia duduie, ce poate să meargă rău, e un moment perfect să intri în business, nu? Nu cred că pe el trebuie să-l întreb. Cred că cu siguranță este și euforia și momentul respectiv, dar la academie noi aveam studenți care proveneau din companiile care la rândul lor vindeau această tehnologie clienților. Și cumva într-un moment de inconștiență am zis, pe dacă noi învățăm pe oamenii ăștia, să le arătăm noi cum să face. Și dacă facem cursuri Cisco pentru elevi și copii, hai să facem și pentru elevi și studenți, hai să facem și pentru companii. N-am avut niciun plan de afacere la momentul respectiv. Pur și simplu a fost o ambiție de a face și noi ceva și de a construi. Probabil, da. Și o observație. Observație. Da.